Vă prezentăm pe Bora puțin. O femeie de 3 ani jumate. 60 de kilograme. 3 ani jumate are cățeaua. Au avut pui. Da. Câte serii au avut? Vreo 3 fătări. 3 fătări au avut. Acum facem un pic Acum e mai de... slăbită un pic, că au fost în călduri și ne-am dat-o. Bravo. Bravo. Da, Bora. Da, Bora. Da, Bora. Ajunge! Gata! Da! Bravo! Da! Da! Așa, așa, Florin, așa. Bravo! Haide, bravo! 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 Ai văzut că dacă nu mai miști, nu mai sare. Așa, trage de ea, trage de ea. Gata, acum nu, tu nu mai te zbate. Gata! Gata! Bravo! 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 Ai văzut că nu te mai te zbați, îți dă drumul. Bravo! Bravo! Foarte bine, Bora. Foarte bine, fata. Iată! Iată, bravo, bravo! Iată! Apăr! Gata, Bora! Apăr! Gata! Uite, frumos! Bravo! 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 Ați dat drumul și la altă, știi? Dar o legi pe asta. Nu, nu. Dau pe drumul Vrei să-l am două dată? Da, ca să-și pornească și alaltă, știi? Stai că o ține. Bora, fetița. Dai drumul la aia. La aia. Nu de la cureaua, numai de la ăla. Aici, așa. Aici, fata, hai. Vino aici, aici. Aici. Aici, bravo, fata. Nu, nu, că le pune pe amândouă. Vino aici, vino aici, vino aici. Sasha? Vino aici tu. Asta cât timp are? 3 ani, aici. Încă o fetiță de 3 ani. Sasha? Stai ca să se-și facă treburile. Aici îl avem pe Florin. Ia-te, Sasha. Ia, Sasha. Hoțu, prinde-l! Ia, Sasha. Bravo, Sasha. Gata, hai, aport. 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 Nu mai fă, nu mai fă așa. Acum nu mai fă. Să-ți tragi mâinile înăuntru. Aport. Lasă moale, lasă moale. Aport. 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 Aport! Aport! Aport, Bora! Gata! Gata, Sasha! Lasă mâna moale, lasă mâna moale. Gata! Aport! Aport, Sasha! Aport tu! Gata! Lasă-o moale, Florin, lasă-o moale spre el. Gata. Gata! Gata! Du-te înapoi acolo. Asta nu lasă, frate! Asta e turbat! Numai să ai grijă să nu te dărâme jos din greșeală să sară la față. Nu, că nu ține mâinile și sără pe mâini. Trage un pic de ea, așa, așa. Trage un pic de ea. Aport! Aport! Gata! Gata, Sasha! Gata, am zis! Lasă-o acum, lasă-o după ei. Florin, lasă-o după ei. Gata, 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 gata! Gata, am zis tu! Gata! Sasha! Gata! S-a agățat colțul, s-a agățat cu colțul. Agățat în colț. S-a agățat. Gata tu! Gata! Gata, nevoie! Gata! Dă drumul! Gata! Bravo. Bravo, fetița. Nu poți să lași costumul, oprește. Poți să lași.